Haideți să vedem o altă aplicație. Problema numărul 2. Scrieți o formă de putere aplicând regulile de calcul cu putere. Și avem la subpunctul A 2,2 la puterea a doua ori 2,2 la puterea a treia. Avem două numere decimale care sunt indicate la puterea a doua și la puterea a treia. Practic este același număr, ceea ce înseamnă că avem un produs pe două numere.